Primul efect este o tranziție care imită obiectivul unei camere foto. Pentru început, în pagina Edit, așez mai multe imagini una după alta. Deasupra lor, adaug un Fusion Composition și îl poziționez exact peste punctul de tăiere dintre primele două clipuri. După ce l-am deschis în pagina Fusion, adaug un fundal și îl conectez la Media Out. Pentru a crea primul panou, adaug un rectangle și îl conectez de fundal, astfel încât să acopere doar jumătatea superioară a ecranului. După fundal, adaug un nod Transform. Acesta îmi va permite să animez mișcarea panoului. Pentru al doilea panou, copiez nodurile Rectangle, Background și Transform și le pun într-o zonă liberă. Acum adaug un Merge și conectez cele două noduri Transform la acesta. În acest moment am două panouri negre, unul sus și unul jos. Selectez primul nod Transform, merg la începutul compoziției și mut panoul deasupra cadrului și activez un keyframe pentru poziția pe verticală. Merg apoi la jumătatea compoziției și aduc panoul în poziția normală. La final, îl mut din nou în afara cadrului. Procedez la fel și pentru panoul inferior. La început, îl poziționez sub imagine. La jumătatea compoziției îl aduc în poziția normală, iar la final îl mut din nou în afara cadrului. Dacă redau animația acum, cele două panouri se închid în centru și apoi se redeschid, exact ca obiectivul unei camere foto. Pentru ca mișcarea să fie mai fluidă, activez Motion Blur pe ambele noduri Transform. Apoi deschid fereastra Spline, selectez animațiile, apăs Zoom to Fit, Ctrl-A pentru a selecta toate punctele și apăs tasta S. Acum merg în pagina Edit, selectez compoziția, țin apăsat tasta Alt și o trag între celelalte clipuri. Apoi, dacă adaug un efect sonor, obțin această tranziție. Acest efect îmi permite să plasez textul în spatele unui obiect. Există mai multe metode prin care se poate realiza acest efect. Una dintre cele mai populare folosește Magic Mask, însă aceasta este disponibilă doar în varianta plătită a programului. Eu, pentru că folosesc versiunea gratuită, îl voi realiza direct în Fusion cu ajutorul unui Polygon Mask. Pentru început, selectez clipul din timeline, apoi îl deschid în pagina Fusion. Aleg cadrul din care vreau să înceapă efectul, în cazul meu aleg momentul în care camera începe să se apropie de clădirea din față. Adaug un nod Merge între Media In și Media Out. Apoi adaug un nod text și îl conectez la acesta. Scriu textul dorit, aleg fontul, dimensiunea și îl poziționez în locul în care vreau să apară. După ce textul este pregătit, selectez nodul text și adaug un Polygon Mask. Desenez masca urmărind cât mai atent conturul clădirii. După ce închid masca, verific dacă selecția este corectă și activez opțiunea Invert. Acum merg la cadrul în care vreau ca textul să înceapă să apară din spatele clădirii și activez un keyframe pentru opțiunea Solid din poligon. Apoi mă deplasez câteva cadre înapoi și dezactivez opțiunea Solid. În felul acesta, masca se transformă treptat, iar textul începe să apară exact în momentul ales de mine. Pentru a face efectul mai interesant, selectez nodul text și animez ușor dimensiunea textului. La final, deschid fereastra Spline, selectez toate nodurile, apăs Zoom to Fit, Ctrl-A pentru a selecta toate punctele și apăs tasta S. Următorul efect creează urme de mișcare în spatele unui obiect aflat în deplasare. Selectez clipul din timeline, dau click dreapta și aleg Open in Fusion Page. În cazul meu folosesc un clip cu fundal transparent, așa că nu mai este nevoie să decupez subiectul înainte de a aplica efectul.
Apăs Shift plus Space, caut nodul Trails și îl adaug după nodul Transform. Dacă redau compoziția, observ că obiectul începe să lase urme în spatele său pe măsură ce se deplasează. Înainte de fiecare previzualizare, apăs butonul Restart, astfel încât Fusion să recalculeze corect efectul. Pentru ca urmele să dispară treptat, reduc valoarea Gain. Apoi măresc puțin valoarea Blur, astfel încât urmele să fie mai moi și să semene mai mult cu un efect de blur. Pot ajusta și rotația pentru a schimba poziția urmelor de mișcare. Acest efect îmi permite să înlocuiesc complet cerul dintr-o imagine. Pentru început, selectez clipul din timeline, dau click dreapta și aleg New Fusion Clip. Apoi îl deschid în pagina Fusion. Primul lucru de care am nevoie este noul cer pe care vreau să-l folosesc. Acum adaug un nod Merge. Din zona media trag o fotografie sau un videoclip cu un cer și conectez noul cer în compoziție. În cazul meu folosesc un videoclip cu nori, deoarece oferă mai multă dinamică imaginii. După aceea adaug un al doilea Merge și conectez din nou clipul original în intrarea galbenă a nodului Merge. Practic, noul cer este plasat între două copii ale imaginii originale. Pentru a înțelege mai ușor ce se întâmplă, îmi organizez puțin nodurile. Țin apăsată tasta Alt și trag de conexiune. Fusion creează automat puncte de control pe traseul conexiunii, ceea ce îmi permite să aranjez mai bine fluxul de lucru. Aceste puncte nu modifică efectul și nu influențează rezultatul final. Rolul lor este doar să facă schema mai ușor de citit și de urmărit. Următorul pas este să elimin cerul din clipul original. Pentru asta apăs Shift plus Space, caut Delta Keyer și îl adaug în compoziție. Conectez clipul original la nodul Delta, iar ieșirea nodului Delta o conectez la intrarea galbenă a celui de-al doilea nod Merge. Iar apoi folosesc pipeta pentru a selecta cerul din imagine. Imediat, zona cerului devine transparentă și noul cer începe să fie vizibil în spatele imaginii. La prima vedere, efectul poate părea finalizat, însă dacă măresc imaginea, observ că noul cer afectează și anumite zone care nu ar trebui modificate, cum ar fi zona acestor copaci. Pentru a rezolva această problemă, selectez primul nod Merge, cel care adaugă cerul, și îi aplic un Polygon Mask. Conectez poligonul la intrarea albastră a nodului Merge și desenez o mască doar în zona cerului. În felul acesta, noul cer este limitat la partea superioară a imaginii și nu mai influențează restul cadrului. Pentru ca îmbinarea să fie cât mai naturală, selectez poligonul și măresc valoarea Soft Edge. Următorul efect face ca textul să apară ca și cum ar fi scris de mână, literă cu literă. În pagina Edit adaug un Fusion Composition pe care îl deschid în pagina Fusion. Primul nod pe care îl adaug este un background de care conectez la el un nod text. Scriu textul dorit, aleg un font cât mai gros și măresc puțin valoarea tracking, astfel încât să există mai mult spațiu între litere. În acest fel îmi va fi mult mai ușor să trasez peste ele. Acum selectez nodul text, apăs Ctrl Space, caut Mask Paint și îl adaug în compoziție. Imediat observ că textul a dispărut. Pentru a readuce, deschid fila Mask și activez opțiunea Invert. Deasupra ferestrei de vizualizare, selectez un alt stroke, apoi revin în fila Control, iar în secțiunea Stroke Control schimb Stroke Animation în Right On. Acum măresc dimensiunea pensulei până când aceasta acoperă aproape toată grosimea literelor, apoi reduc valoarea Softness la aproximativ 0,1. Mă asigur că mă aflu la primul cadru al timeline-ului și încep să trasez cu mouse-ul peste fiecare literă. Dacă greșesc, apăs Ctrl Z și repet desenarea. După ce termin o literă, continui direct cu următoarea, fără să întrerup trasarea. După ce am trasat întregul cuvânt, revin în fila Mask și dezactivez opțiunea Invert. Pentru a controla viteza animației, deschid panoul Keyframe de sus, extind Mask 1, apoi Stroke
Zoom to Fit, selectez toate keyframe-urile, click dreapta și aleg Time Stretching. Trag apoi ultimul keyframe spre stânga pentru a scurta animația. Cu cât comprim mai mult keyframe-urile, cu atât textul va fi scris mai rapid. Următorul efect este o tranziție fluidă în care primul clip iese din cadru, iar următorul intră din direcția opusă. Pentru început, merg în pagina Edit, deschid Effects și adaug un Adjustment Clip deasupra celor două clipuri. Acum reduc durata Adjustment Clipului la 20 de cadre. Merg 10 cadre spre stânga, revin la tăietură, merg 10 cadre spre dreapta și taie restul Adjustment Clipului. Selectez Adjustment Clipul și intru în pagina Fusion. Selectez nodul Media In, apăs Ctrl Space, caut Transform FX și îl adaug în compoziție. Mă poziționez la începutul Adjustment Clipului și adaug un keyframe pentru pozițiile X și Y. Apoi merg la ultimul cadru al primului clip și adaug încă un keyframe, fără să modific valoarea. Merg un cadru mai departe, la începutul celui de-al doilea clip și adaug al treilea keyframe. La final, merg la ultimul cadru și adaug al patrulea keyframe. Primul și ultimul keyframe le las neschimbate, voi modifica doar cele două keyframe-uri din mijloc. Mă poziționez pe al doilea keyframe și modific valoarea X până când imaginea este complet în afara ecranului, în direcția în care vreau să se deplaseze tranziția. Apoi merg la al treilea keyframe și fac exact opusul. Mut imaginea afara ecranului, dar în partea opusă. În acest fel, primul clip va ieși din cadru, iar al doilea va intra imediat din direcția opusă. Pentru ca mișcarea să fie mai fluidă, deschid fereastra Spline, selectez animația nodului Transform și apăs Zoom to Fit. Selectez toate keyframe-urile și apăs tasta S. Observ că în timpul mișcării apar aceste spații goale în jurul imaginii. Pentru a le elimina, în inspector schimb opțiunea Edge pe Mirror. Marginile imaginii vor fi oglindite și vor umple automat zonele goale. Ultimul pas este să activez Motion Blur din fila Settings. Următorul efect creează o reflexie realistă pentru un text. Pentru început, merg în pagina Edit, deschid Effects și trag un Fusion Composition în Timeline. Apoi îl deschid în pagina Fusion. Primul nod pe care îl adaug este un background. În inspector reduc valoarea alfa la 0, astfel încât fundalul să fie complet transparent. Acum adaug un nod text și îl conectez la nodul background, ceea ce creează automat un nod merge. Selectez nodul text, scriu textul dorit, aleg un font cât mai gros și îi măresc dimensiunea. Apoi îl mut în partea superioară a ecranului pentru a lăsa spațiul reflexiei. Cu nodul text selectat, apăs Shift plus Space, caut nodul Mirror și îl adaug în compoziție. În inspector modific Angle la 90 de grade, apoi ajustez poziția până când reflexia apare imediat sub text. Pentru ca reflexia să dispară treptat, adaug un Rectangle Mask la nodul Mirror. Măresc valoarea Soft Edge și poziționez masca astfel încât partea de jos a reflexiei să fie estompată. Acum adaug un nod Blur după Mirror. Aplic și acestui nod un Rectangle Mask astfel încât blurul să afecteze doar reflexia. Merg la cadrul 25, deschid tabul Shading și adaug un keyframe pentru Opacity. Apoi merg la cadrul 0 și reduc opacitatea la 0. În continuare deschid tabul Text și animez parametrul Tracking. Adaug un keyframe la cadrul 25, apoi revin la cadrul 0 și măresc valoarea Tracking, astfel încât literele să pornească mai depărtate una de alta și să se apropie pe parcursul animației. Pentru ca mișcarea să fie mai fluidă, deschid fereastra Spline, selectez animația, Ctrl A pentru a selecta toate punctele și apăs tasta S. Următorul efect transformă înregistrarea ecranului telefonului într-o hologramă care pare proiectată de dispozitiv. Primul este o filmare cu cineva care ține în mână un telefon, iar al doilea este înregistrarea ecranului telefonului.
Așez înregistrarea ecranului deasupra clipului principal, după care ajustez dimensiunea, astfel încât să fie de aceeași mărime. Selectez cele două clipuri, dau click dreapta și aleg New Fusion Clip. După care intru în pagina Fusion. Primul lucru pe care îl fac este să redenumesc cele două noduri Media In, astfel încât să fie mai ușor de urmărit. Selectez primul nod, apăs F2 și îl redenumesc Fundal, iar al doilea ecran. Acum transform înregistrarea ecranului într-o hologramă. Selectez nodul ecran, apăs Shift plus Space și adaug un nod Brightness Contrast. În inspector, deschid secțiunea Alpha și reduc valoarea Gain până la aproximativ 0,7. Astfel, holograma devine ușor transparentă și se integrează mai bine în imagine. În continuare, apăs din nou Shift plus Space și adaug un nod DVE. Cu ajutorul acestuia pot ajusta perspectiva înregistrării ecranului folosind rotațiile pe axa X, Y și Z. Pot modifica mărimea și poziția până când aceasta apare aliniată cu ecranul telefonului. Pentru a crea conturul luminos, selectez nodul DVE, apăs Shift plus Space și adaug un nod Color Correction. Apoi aleg o culoare care se semne cât de cât cu o hologramă. Ultimul pas este animația de apariție. Selectez nodul ecran și adaug un nod Transform. Mă poziționez în momentul în care vreau ca holograma să fie complet vizibilă și adaug câte un keyframe pentru poziție și mărime. Apoi merg la cadrul în care degetul trece peste ecranul telefonului, mut holograma astfel încât să se suprapună perfect peste ecran și reduc mărimea la 0. În acest fel se creează impresia că holograma iese direct din ecranul telefonului. Pentru animația de ieșire fac exact același lucru. Mă poziționez în momentul în care vreau ca holograma să înceapă să dispară și adaug un keyframe pentru poziție și mărime. Apoi merg câteva cadre mai în față, poziționez holograma din nou peste ecranul telefonului și reduc mărimea la 0. Pentru ca animația să fie mai fluidă, deschid fereastra Spline, selectez Transform, apăs Zoom to Fit, selectez toate punctele, click dreapta, iar de la Ease aplic Out Cubic. Următorul efect transformă un logo obișnuit într-o animație spectaculoasă formată din particule. Pentru început, în pagina Edit, adaug un Fusion Composition, apoi îl deschid în pagina Fusion. Din zona media, trag un logo în format PNG cu fundal transparent. Pentru a-l vedea în prima fereastră, îl selectez și apăs tasta 1. Primul nod pe care îl adaug este P-Image Emitter. Acest nod transformă imaginea într-o sursă de particule. Pentru ca particulele să poată fi afișate, mai am nevoie de un nod P-Render. Îl adaug după P-Image Emitter și îl conectez la Media Out. În acest moment, logo-ul este deja transformat într-un sistem de particule. Observ însă că dimensiunea lui este prea mare, așa că selectez nodul logo-ului, apăs Shift plus Space și adaug un nod Transform. Din inspector, reduc dimensiunea până când logo-ul se încadrează corespunzător în imagine. Selectez P-Image Emitter și din inspector schimb stilul particulelor din Point în Blob. Apoi merg la Size și măresc valoarea până la aproximativ 0,5 pentru ca particulele să fie mai vizibile. În secțiunea Control modific durata de viață a particulelor. Setez Lifespan la aceeași valoare cu durata compoziției, astfel încât particulele să rămână vizibile pe întreaga animație. Tot aici modific Random Seed pentru a obține o distribuție mai naturală și măresc valorile Velocity și Velocity Variance, astfel încât particulele să capete o mișcare mai dinamică. Dacă observ că particulele se deplasează într-o direcție nedorită, modific valoarea Angle Z până când acesta se mișcă exact așa cum îmi doresc. Pentru ca mișcarea să fie mai naturală, adaug un P-Turbulence între P-Image Emitter și P-Render. În inspector modific valorile Strength X, Strength Y și Strength Z, apoi cresc ușor și valoarea Density. Pentru a obține o animație mai fluidă, deschid fereastra Spline, selectez keyframe-urile și apăs tasta S. Revin în pagina Edit și de la Playback Render Cache activez Smart, deoarece sistemele de particule sunt destul de solicitante și astfel previzualizarea va rula mult mai fluent.
Un alt avantaj al acestui efect este că îl pot reutiliza foarte ușor și în alte proiecte. Tot ce trebuie să fac este să înlocuiesc logo din imagine, de exemplu cu un text, iar întreaga animație va funcționa în continuare, fără să fie nevoie să reconstruiesc toate nodurile. Următorul efect transformă un logo 2D într-un logo 3D. Pentru acest efect, voi începe direct în pagina Fusion. Din zona media, trag logo-ul în format PNG în zona de lucru. Fusion creează automat nodurile Media In și Media Out. Deocamdată deconectez cele două noduri pentru a putea construi structura 3D. Selectez nodul Media In, apăs Ctrl Space și adaug pe rând următoarele noduri: Image Plane 3D, Duplicate 3D, Transform 3D și Render 3D. La final, conectez Render 3D la Media Out. Selectez nodul Duplicate 3D și apăs tasta 1 pentru a-l vedea în fereastra din stânga. Apoi selectez Render 3D și schimb Render Type pe Hardware Render, astfel încât Fusion să redea compoziția mult mai rapid. Selectez nodul Duplicate 3D, iar în inspector măresc valoarea Copies la 150. Apoi modific Z-Offset la -0,01. Imediat observ că logo-ul capătă adâncime și începe să arate ca un obiect 3D. Selectez nodul Transform 3D și apăs tasta 1 pentru a-l afișa în fereastra din stânga. Apoi mă poziționez la primul cadru și încep să animez logo-ul. Modific valorile rotației: X la -60, Y la 30 și Z la 15 grade. Apoi reduc mărimea la 0, astfel încât logo-ul să pornească rotit și să apară treptat pe măsură ce animația rulează. Adaug keyframe-uri pentru toate aceste valori. Merg apoi aproximativ 2 secunde mai în față și reduc mărimea la 1. Apoi readuc rotația X și rotația Z la 0, iar rotația Y o setez la 360. Astfel, logo-ul face o rotație completă înainte de a ajunge în poziția finală. Pentru ca animația să fie mai fluidă, deschid fereastra Spline, apăs Zoom to Fit, selectez toate punctele, clic dreapta, Ease și aleg Out Cubic.